Vă salut, prieteni, sunt Cristian Alexandrescu. Pentru azi, din ciclu știrilor fierbinți, Statele Unite investesc în România, Israelul se înarmează, iar rușii nu se retrag de nicăieri. Statele Unite vor investi 152 de milioane de dolari în 15 lucrări de modernizare a infrastructurii bazei aeriene de la Câmpia Turzii din România. Primele lucrări vor demara în perioada mai-august, informează US Air Force. După lucrările de modernizare, noua pistă a bazei va permite aterizarea și decolarea avioanelor cargo de mare tonaj, precum C-5 Galaxy sau C-17, operate de aviația americană. Aceste proiecte vor permite stabilirea unei prezențe de durată a Air Force în România. Câmpia Turzii e o locație strategică cheie ce necesită infrastructură modernă care să asigure o mai bună mobilitate a misiunilor aeriene, să găzduiască diverse bunuri și facilitățile forțelor aeriene și de unde să se poată oferi un răspuns rapid la orice fel de amenințări de securitate din regiune, se arată în comunicatul forțelor aeriene ale Statelor Unite. Banii pentru investiții vor fi alocați prin intermediul inițiativei de descurajare europeană, European Deterrence Initiative, un program lansat de Statele Unite în iunie 2014 după anexarea peninsulei Crimeea de către Rusia. Forțele aeriene ale Statelor Unite intenționează să cheltuiască astfel 130 de milioane de dolari în acest an pentru optimizarea misiunilor de la baza aeriană din România. 4 proiecte de construcție vor fi demarate în perioada mai-august 2021, a declarat Darren Walls, responsabil de programul de proiectare și construcție în cadrul lucrărilor de modernizare a bazei. Depozite pline cu tot ce e nevoie pentru susținerea operațiunilor aeriene. Forțele aeriene ale Statelor Unite vor investi aproape 30 de milioane de dolari în modernizarea pistei, care să poată fi folosită inclusiv de avioanele de transport C-5 Galaxy și C-17 Globemaster, construirea de spații de parcare pentru avioanele de luptă și a unui drum de acces către un nou depozit de muniții. În plus, 32 de milioane de dolari vor fi cheltuiți pentru construirea unui nou depozit de combustibil și alte 68 de milioane vor fi acordați pentru facilități și depozite pline cu tot ceea ce e nevoie pentru susținerea operațiunilor aeriene. Alte 2 proiecte, care includ un hangar pentru avioane și modernizare pentru zona cargo, sunt în fază de proiectare. De asemenea, US Air Force a mai acordat contracte în valoare de 14,3 milioane de dolari pentru lucrări de modernizare a infrastructurii, care au inclus sisteme noi de iluminat, sisteme electrice sau extinderea capacităților și depozitelor de stocare a combustibilului. Alte noi proiecte de modernizare la Câmpia Turzii, care totalizează 8,6 milioane de dolari, urmează a fi demarate la finalul lui 2021. Proiectele includ construirea unui nou depozit de muniții, 1,7 milioane de dolari, a unei clădiri administrative pentru comanda operațiunilor aeriene, 2 milioane de dolari, un nou spațiu de parcare a aeronavelor și un hangar, 4,9 milioane de dolari. Pe de altă parte, Statele Unite au aprobat vânzarea de arme către Israel în valoare de 735 de milioane de dolari. Administrația Joe Biden a aprobat exporturi de armament în valoare de 735 de milioane de dolari în Israel, în pofida criticilor formulate în contextul bombardamentelor masive efectuate de armata israeliană asupra fâșiei Gaza, scrie Mediafax. Conform unor resurse citate de cotidianul The Washington Post și de agenția Reuters, decizia Washingtonului vizează exporturi de muniție pentru atacuri de mare precizie. Inițiativa de vânzare a armamentului în Israel a fost transmisă Congresului Statelor Unite pe 5 mai, înainte cu câteva zile de izbucnirea confruntărilor militare între armata israeliană și grupurile islamiste din fâșia Gaza. Congresul american nu intenționează să blocheze exporturile de armament către Israel, un partener strategic al Statelor Unite. Totuși, unii membri ai Congresului au exprimat obiecții privind vânzarea de armament în Israel în contextul bombardamentelor israeliene asupra teritoriului palestinian fâșia Gaza. Distrugerile din fâșia Gaza sunt șocante, trebuie să cerem un armistițiu cu efect imediat, uciderea palestinienilor și israelienilor trebuie să înceteze. Trebuie să examinăm strict asistența militară de aproape 4 miliarde de dolari acordată Israelului. Este ilegal ca Statele Unite să susțină încălcările drepturilor omului, a avertizat senatorul democrat
Bernie Sanders, citat de postul Fox News. Decizia Statelor Unite de a aproba exporturile de armament către Israel vine la doar câteva ore după ce administrația Biden a cerut Israelului să ofere explicații privind distrugerea într-un raid aerian efectuat sâmbătă a unui imobil din fâșia Gaza în care erau sediile locale ale unor companii media internaționale. Washingtonul precizând că până acum guvernul israelian nu a oferit dovezi. Imediat după atac, noi am cerut detalii suplimentare referitoare la justificarea acestei acțiuni. Eu nu am văzut niciuna dintre informațiile furnizate, a declarat luni secretarul de stat american Anthony Blinken, citat de AP. Administrația președintelui american a anunțat că menține angajamentele pentru apărarea Israelului, dar a îndemnat atât guvernul israelian cât și grupurile islamiste palestiniene să înceteze confruntările și să evite victimele civile. Rămânem profund preocupați de actualele violențe și depunem eforturi pentru a ajunge la un calm sustenabil, a transmis luni după amiază Departamentul de Stat de la Washington. Bilanțul raidurilor aeriene israeliene asupra teritoriului palestinian fâșia Gaza a ajuns la cel puțin 198 de morți și peste 1300 de răniți. Grupurile islamiste palestiniene au lansat peste 3000 de rachete spre Israel în ultimele 8 zile, bilanțul fiind de 10 morți și peste 300 de răniți. Alertă în Ucraina după ce Rusia nu și-a retras militarii de la graniță. Discuții importante la nivelul NATO, titrează capital.ro. Comandantul șef al armatei ucrainiene a transmis miercuri că Rusia își menține în continuare circa 80.000 de militari în apropierea frontierei cu Ucraina. Cu toate că a făcut promisiunea că își va retrage trupele, Rusia menține în continuare circa 80.000 de militari și un număr semnificativ de echipamente și tehnică militară în apropierea frontierei cu Ucraina, a declarat comandantul șef al armatei ucrainene, general-colonelul Ruslan Homchak, în cadrul unei reuniuni a Comitetului Militar al NATO format cu Ucraina, desfășurată marți la Bruxelles, potrivit agențiilor de presă Ukrinform și Ukrainska Pravda. Anunțul comandantului șef al armatei din Ucraina. În ciuda declarației ministrului rus al apărării Sergei Shoigu cu privire la retragerea trupelor la bazele lor permanente în 22 aprilie, Rusia continuă să mențină circa 80.000 de militari și o cantitate semnificativă de armament și tehnică militară în mai multe sectoare ale frontierei ucrainiene. Rusia nu și-a retras trupele de nicăieri. Mai mult, Rusia nu și-a retras nici navele și vedetele flotelor sale din Nord și Marea Caspică, transferate în martie-aprilie în Marea Azov și Marea Neagră, a mai spus înaltul responsabil militar ucrainean. Acesta a mai explicat că toate acestea permit Rusiei să sporească într-un interval foarte scurt de timp capacitățile ofensive ale forțelor sale armate în eventualitatea unor acțiuni agresive împotriva Ucrainei. Amenințare la adresa Ucrainei, potrivit lui Homchak, exercițiile strategice comune ale forțelor armate din Rusia și Belarus, Zapad 2021, programate pentru luna septembrie, reprezintă o amenințare potențială pentru Sarasa, scrie Agerpress. Mareșalul aerului, britanicul Sir Stuart Peach, președintele în exercițiu al Comitetului Militar NATO, a subliniat că Rusia își continuă modelul de acțiune agresive de destabilizare, între care încălcarea constantă a suveranității și integrității teritoriale a Ucrainei și consolidarea prezenței sale militare la frontiera ucraineană. Britanicii au confirmat. În alta oficialitate militară britanică a confirmat că zeci de mii de militari ruși au rămas cu tot cu arme și echipamente în apropierea frontierei ucrainene, mai transmite Agerpress. În acest context, comandantul șef al armatei ucrainene a pledat pentru o abordare sistematică și consolidată pentru neutralizarea provocărilor și amenințărilor rusești pe fondul situației create pe direcția ucraineană, unde Ucraina se află de 8 ani pe linia întâi cu ambițiile imperiale ale Rusiei, potrivit Ukrinform. În lunile martie-aprilie, Rusia a mobilizat trupe și echipamente în apropierea frontierei cu Ucraina și în Crimea anexată, ceea ce a suscitat îngrijorarea Kievului și a Occidentului privind o relansare a acțiunilor ofensive rusești împotriva Ucrainei. O teorie recentă a yes-menilor și sicofanților americano-conform din România susține că Rusia ar fi ieșit din liga principalelor puteri ale lumii, din care acum fac parte Statele Unite, China și eventual Uniunea Europeană, și că pentru a reveni acolo ar avea nevoie de un război,
Război fără de care nici Vladimir Putin, omul puternic cel slab al Rusiei, nu și-ar putea găsi suficient sprijin intern pentru a-și menține poziția conducătoare. Problema ar fi că un război în Ucraina sau în Caucaz nu mai e suficient pentru a reface coeziunea societății ruse pe temeiuri naționaliste. O și mai mare problemă s-ar fi aceea că Rusia nu își poate permite un război împotriva întregului Occident euroatlantic, care s-ar solidariza în fața unei agresiuni rusești. Că Rusia nu mai azi o superputere mondială o acceptă și președintele Putin. Acesta a afirmat explicit întâietatea Chinei și a Europei germane. Dar Imperiul Rus, cel țarist, dar în special cel sovietic, s-au prăbușit tocmai întrucât și-au folosit în exces resursele pentru a-și menține statutul de putere globală de rang. Nu superioritatea ideologică a permis Statelor Unite să aducă URSS-ul la masa negocierilor și să iasă în aparent câștig din războiul rece, ci superioritatea tehnologică. Cursa în armări a lăsat Kremlinul fără suflu. Iată de ce, înțelegându-și limitele, învățând din istorie și evaluând riscurile vanității, Rusia secolului 21 nu mai dorește, nici nu mai poate dori, și în mod firesc ar trebui să nici nu mai vrea să vrea să dorească, să intre într-o asemenea întrecere. Ea s-a acomodat, din câte se pare, deși nu este ușor, cu gândul de a fi o putere de rangul 2. Asta înseamnă însă că dacă renunță la a fi atât de puternică încât să câștige un război cu lumea construită de America, Rusia înțelege să rămână suficient de puternică încât să nu poată pierde războiul cu aceasta. De asemenea, înseamnă că și dacă Rusia abandonează rolul de protagonist pe arena mondială, ea caută să se plasa în poziția în care nimeni nu va putea să interpreteze acest rol fără sprijinul său. Dacă pentru asta va trebui să poarte un război, Rusia nu se va da în lături, oricât ar costa-o. Nu are niciun interes să-l provoace. Cu cât Rusia se va abține mai mult de la provocarea unei conflagrații, cu atât mai mult rivalii săi, care își fac din diabolizarea ei un alibi pentru lipsa oricărei soluții politice apte a rezolva propriile lor crize interne și externe, vor fi mai dezminați și mai slabi. Tocmai în această slăbiciune stă pericolul războiului. Cu cât vehemența diabolizării, sub care respectivii rivali își ascund neputința, va fi mai mare, cu atât rușii se vor uni mai mult pe platforma națională, fără ca pentru aceasta să fie necesară declanșarea vreunui război. Totul este ca decidenții să-și mențină nervii, opinia publică copleșită de războiul declarațiilor să nu-și piardă controlul, iar neprevăzutul să nu facă vreo surpriză nefastă ca de atâtea ori în trecut. Statele Unite vor lupta până la ultimul ucrainean. Secretarul de stat, Antony Blinken, a declarat că Statele Unite nu recunosc și nu vor recunoaște niciodată Crimea ca teritoriu rusesc și că așteaptă cu nerăbdare să lucreze în continuare cu Kievul și aliații noștri ai Statelor Unite pentru a pune capăt ocupației rusești a peninsulei și agresiunii din estul țării. Statele Unite nu au recunoscut niciodată anexarea statelor baltice de către URSS. Toate acestea a încheiat tratate și a făcut comerț cu RSS fără să se împiedice de problema balticilor. Mai mult, Washingtonul a semnat în 1975 la Helsinki actul final al Conferinței pentru Securitate și Cooperare în Europa, prin care toate frontierele postvelice au fost recunoscute în bloc și s-a luat angajamentul ca eventuala lor modificare să se producă numai pe cale pașnică. Documentul nu a fost ratificat de către parlamente și a rămas un angajament eminamente politic, dar tocmai greutatea sa politică rezultă din însumarea puterii semnatarilor săi, transformându-i prevederile într-o cutumă de neurni din loc. Țările baltice și-au redobândit independența și suveranitatea în contextul transformărilor interne din URSS, cu toate ezitările, naivitățile, stupizenile și trădările acestora, pe care fascinat le-am auzit relatate de însuși Mihail Gorbaciov și câțiva dintre principalii săi consilieri într-o noapte de vară la o cină organizată într-un restaurant de lângă München, la puțin peste un deceniu de la consumarea evenimentelor. Printre participanți, numărându-se Hans-Dietrich Genscher, Wojciech Jaruzelski și Gyula Horn, eu fiind pe vremea aceea președinte al APOSC și participând la reuniune ca reprezentant al președintelui României Ion Iliescu. Recunoașterea sau nerecunoașterea Statelor Unite nu a avut niciun rol. Singurul efect al nerecunoașterii a vizat chiar pe americani, care după restabilirea independenței balticilor, pentru a garanta irreversibilitatea procesului, s-au simțit obligați să nu-i lase pe aceștia în afara NATO, deși știau că din punct de vedere militar nu le pot asigura apărarea.
Oricum, nici să invite la masă fără acordul Moscovei nu voiau, spre a le menține orientarea atlanticistă, asigurându-i că perspectivele integrării euroatlantice sunt reale, au amânat primirea României, Sloveniei și Bulgariei. Aceasta a avut loc abia după 14 ani într-un context internațional radical schimbat, în special sub efectul evenimentelor din 11 ianuarie 2001. Dincolo de morala unei asemenea istoric în Statele Unite, ca de altfel și NATO sau UE vorbesc de sprijin, nu se spune nicio secundă că ar fi vorba despre implicare militară. Aceste promisiuni sunt menite doar să producă efecte psihologice asupra prietenilor și neprietenilor. Deopotrivă, ele sunt formulate cu imense rezerve mentale, sprijinul putând fi unul eminamente moral, politic sau în cel mai bun caz financiar, ori în livrare de tehnologie militară. Ucrainei nu îi se oferă de fapt victoria în lupta cu Rusia, ci doar arme pentru a-și o câștiga singură cu prețul sângelui propriu. O asemenea armă se poate ambala în acordul tehnico-militar semnat de Ucraina cu România. Iată de ce, cel mai probabil, sprijinul oferit Ucrainei în competiția de nivel regional cu Rusia, despre care vorbesc reprezentanții Statelor Unite, e doar marfă de dat la schimb pentru sprijinul oferit Statelor Unite de către Rusia în competiția de nivel global cu China, explică Adrian Severin într-un articol publicat de DefenseRomania.ro. Federația Rusă are 4 subiecte pe care nu vrea să le discute bilateral cu România, preferând să transmită doar mesaje directe critice sau peste capul României unor alți parteneri, spune fostul ministru de externe Cristian Diaconescu. Unul dintre aceste subiecte tabu e Marea Neagră și e interesant faptul că președintele Vladimir Putin l-a menționat în mesajul pe care l-a transmis cu ocazia prezentării scrisorilor de acreditare de către noul ambasador al României la Moscova, Cristian Istrate. Președintele Putin transmite că Moscova e deschisă unui dialog cu România pentru dezvoltarea unor relații reciproc avantajoase și spune că vede un potențial bun de cooperare în regiunea Mării Negre. Declarația a fost făcută cu ocazia primirii la Kremlin a 23 de ambasadori nou numiți la Moscova, printre care și cei României și Republicii Moldova, care și-au prezentat scrisorile de acreditare. Mizăm pe dezvoltarea unor relații reciproc avantajoase cu România. Suntem gata să lucrăm împreună la intensificarea legăturilor noastre politice, economice și umanitare. Există un bun potențial de cooperare în ceea ce privește regiunea Mării Negre, a transmis Vladimir Putin, conform unui comunicat de presă al administrației de la Kremlin. El a făcut aceste declarații la ceremonia de primire a 23 de ambasadori nou numiți la Moscova, care și-au prezentat scrisorile de acreditare. Printre aceștia se numără noul ambasador al României la Moscova, Cristian Istrate, și noul ambasador al Republicii Moldova, Vladimir Golovatiuc. Liderul de la Kremlin a avut și un mesaj pentru Chișinău, susținând că relațiile cu Republica Moldova se bazează pe o prietenie tradițională și pe împărtășirea unor valori spirituale comune. Vom continua să promovăm căutarea unei soluții corecte pentru Transnistria și a unui acord care să-i acorde un statut special cu garanții solide bazat pe respectarea suveranității și integrității teritoriale a Republicii Moldova, a transmis Putin. Aceste declarații vin în contextul în care, în 26 aprilie, autoritățile române l-au declarat persona non grata pe adjunctul atașatului militar al ambasadei ruse la București. Prieteni, ne oprim aici. Sunt Cristian Alexandrescu și, ca de obicei, vă spun pe curând.